Da, haideți, da, facem un videoclip cu Brawl Stars în prima serie. Așa. Hai să vedem aici ce skin-uri avem. Mai da ceva, nu mai a scos ceva. Oh, bun. 37, na. Eu nu aveam pe Kit. Cum mi-a dat-o? Și nici pe ăsta nu aveam. Și nici pe ăsta. Nu, nici pe ăsta. Bine, hai să dăm un match cu Kit. Așa. Da.